Dă-mi partea, te rog. Stai că mă T-Rex. Bine. Dă-mi partea mea că sunt ecran și dai pe Dino T-Rex. A, mă. Vii și pe server să dau după... Am decât ăsta. Dacă vii după să dau și gradele pe server. Da, mă. Bine, îmi dă pe T-Rex Game. Oricum ne treci. Bine. Meta. Nu, doamne, roleplay. Ce înseamnă roleplay? Termenul rol. Simulez viața reală cu un joc. Ce să zic. PG. Când faci roleplay supranațional. Power. Doamne, metagaming. Când folosești informațiile oceanice. No fear. Când nu simulezi frica de armă. Cop fear. Când nu simulezi frica față de un polițist. Cobait. Când provoci un polițist sau un organ de poliție. Cop... nu, RDM, scuze. Random deathmatch. Da. Când un jucător omoară mai multe persoane fără niciun scop sau doar pentru a... Vehicle deathmatch. Când omori pe cineva cu mașina fără niciun scop roleplay. Helicopter deathmatch. Când omori pe cineva cu un elicopter fără niciun scop roleplay. Așa. Tu mă lași. Așa, revenge kill. Când cineva te omoară, te spawnezi la spital, după te duci să-l omori direct după ce te spawnezi. Rob and kill. Când șefuiești pe cineva și după Kill a rob. Când omori pe cineva și după îl șefuiești. Drop and kill. Când pui o persoană să arăce toate bunurile după el, dar dacă l-ai pus să arăce toate bunurile, nu mai ai voie să-l omori. Revenge kill te-am întrebat. Da. Da. Olympic Sim. Și atâta pe roleplay. Denoți față de limitele legale ale corpului. Bravo. Mafioți minim și maxim la bancă mică. Între 3 și 8, minim 5 polițiști. Pacific. Între 8 și 25, Polițiști. 6. Ai trecut 0 din 3.